urmă cu un an de zile, mama și toți prietenii mei și toți cei acasă din România l-au cunoscut pe iubitul meu după aproape 3 ani de relație. Dar, noi ne-am cuplat, a început pandemia, n-am fost vreo 2 ani pe acasă aproape, după care a avut el examen la facultate și n-am mai avut concediu să vină cu mine, mă rog, ceva ne-a împiedicat tot timpul. Faza a fost că multe cunoștințe de familie, prieteni de-a lui maică mea, nu toți, dar multe, destui. Când faceți un copil? Dar când vă căsătoriți? Da, sigur nu vreți să vă gândiți la o căsătorie, vai mamă, sunteți atâta timp împreună. Așa și? Boss, după pandemie, mulți au făcut, sau în pandemie, mulți au făcut copii, s-au căsătorit. Mie nu o să-mi vină rândul curând, zic eu, decât la coadă departe. În primul rând îmi plac copiii, iubesc copiii și îmi doresc copii. Dar lăsați-mă în pace, am doar 24 de ani, eu abia știu să merg drept pe stradă fără să-mi rup gâtul și dacă fac sarmale, dau foc la casă. Deci încă aici nu s-au reglat toate. Lăsați-mă în pace, rândul meu încă n-a venit.